Știu. Știu că-ți plac. Nu știu cum aș meta. A, nu, dar nici n-am știut. Și eu am spus clar acolo. Bă, băieți, nu-i pentru mine. Vă mai întoarceți sau nu? Nu vă mai soțesc. E, așa fac unii, pleacă acasă, nu? Dar să iau pe aici, că dincolo de vreau. Domnul profesor, Sănătate. sănătate, să auzim de bine. Numai bine. Ne vedem mâine. Bine, da. Victorie, nu mi-a ocupat cadrul, te rog. Hai că merg în spate. Ce e frumos că ăsta face film. Face film HD. Ai cutii de Kalashnikov oare? Eu. Ei, dar unii s-au încumetat și pe aici, că uite urme. Vezi? Dar eu dacă l-aș lăsa pe Răzvan, deci el din mai mare acolo s-ar fi. Au ce frumos și să încărcați copăcii aia de acolo. Deci imaginează-ți cât Vezi? am mers. Aia de acolo ce frumos și. Da. De la bloc până la taxi și de la taxi până la grădiniță. Ce-au făcut? Deja era 11 la celălalt. Văleu! Și la școală ce face? Ei, nu. El schimb acolo, are pantaloni de... Ah, tot. așa mai vii de acasă. Am dat indicații nevestei că nu-l ia să nu uite. Să aibă grijă că... Nu le uite acolo.